Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. În cadrul întâlnirii de astăzi, împreună cu un grup de studenți vom aborda câteva aspecte despre relația dintre libertate și modul de gestionare a emoțiilor. Domnule profesor, nu cred că am mărturisit până acum public, dar vreau să recunosc faptul că de multe ori sunt copleșit de emoții și nu sunt capabil să le gestionez. Cum să-mi explic sensibilitatea exagerată pe care o am în anumite situații și cum aș putea deveni liber față de emoții? A întrebat un student. Dragul meu, nu ești singur într-o asemenea situație. Emoțiile sunt manifestări afective și fizice spontane, de durată scurtă, generate de subconștient, ca reacția individului față de stimul exterior, din organism și din amintiri. Specialiștii în psihologie au identificat 4 emoții de bază: frica, tristețea, furia și bucuria. Vom vorbi despre fiecare pe rând. Ca în orice domeniu al științei, există dispute între specialiști, iar unii consideră că emoții și disperarea, surprinderea, surpriza, dezgustul, disprețul, rușinea, anticiparea sau acceptul. Stările emoționale apar la câteva luni de viață, când bebelușul începe să răspundă la stimuli, să se bucure când își recunoaște părinții și pe cei apropiați, dar și atunci când se sperie de zgomote sau de diverse lucruri pe care le vede. Emoțiile exprimă ceea ce simțim și ce gândim într-un anumit moment, fiind capabile să determine un anume tip de reacție rapidă, pozitivă sau negativă, la diversi stimuli. Interesant este că aceleași emoții pot genera manifestări și sentimente diferite, în funcție de nivel de educație și cultură, în funcție de standarde morale și spirituale, de starea de sănătate, de scop și sens al existenței fiecărei persoane. Cunoscând modul cum reacționăm de obicei la diversi stimuli, avem ocazia să prevenim manifestarea negativă a propriilor emoții. Să facem un pas important în gestionarea acestora, generând stări afective pozitive, care ne aduc armonie interioară, dar și o îmbogățire, o îmbunătățire a relațiilor cu semenii noștri. Este extrem de important să nu ignorăm, dar nici să nu hiperbolizăm rolul emoțiilor noastre și ale celorlalți cu care relaționăm. Dezbaterea a fost întreruptă de un student care a întrebat ce efecte negative pot avea emoțiile asupra comportamentului și performanțelor noastre. Dragii mei, dacă nu gestionăm corespunzător emoțiile, acestea pot produce tulburări emoționale care afectează negativ comportamentul, dar și capacitățile fizice ale organismului, în special viteza de reacție. Din cauza tulburărilor emoționale și a faptului că în acele momente nu avem suficientă atenție distributivă, putem deveni vulnerabili în fața unor pericole sau putem produce accidente pe stradă, în trafic, la locul de muncă, în excursii. Cu siguranță, dacă am consulta statisticile din domeniu, am constatat cu ușurință că accidentele în care sunt implicate persoanele afectate de tulburări emoționale sunt mult mai numeroase ca în cazul persoanelor cu psihic echilibrat. Emoțiile prost gestionate au efect negativ asupra aptitudinilor și capacității de muncă, împiedicând integrarea profesională normală, dobândirea rapidă de abilități, mobilizarea la efort,
apariția satisfacțiilor profesionale și a performanțelor. Dragii mei, pentru a face față exigențelor profesionale, individul hiperemotiv consumă mult mai multă energie decât colegul său, care este echilibrat emoțional. Fapt care va conduce în timp la deteriorarea stării sale de sănătate psihică și fizică. Domnule profesor, am observat că atunci când sunt emoționat, îmi bate inima mai repede. Credeți că reacțiile fiziologice la emoții sunt o problemă? M-a întrebat un tânăr. Dragul meu, din punct de vedere fizic, emoțiile sunt întotdeauna însoțite de unele reacții fiziologice, cum sunt transpirații, gură uscată, nod în gât, senzații de căldură sau de frig, expresie facială schimbată, ritm cardiac accelerat, durere ale brațului stâng. La reacțiile fiziologice se pot adăuga și episoade nevrotice, plâns, nerăbdare, precipitare, impulsivitate, agresivitate, sindromul persecuției sau un exces de exuberanță. În situații conflictuale, tulburările emoționale afectează negativ libertatea de decizie a spiritului și comportamentul, generând deseori acțiuni necugetate, imprudente, riscante, impulsive, violente, având un grad ridicat de pericol social. Aceste situații se întâlnesc cu frecvență mărită la persoanele cu un sistem nervos labil, care nu sunt capabile să-și gestioneze procesele psihice afective, volitive, adică voința, și intelectuale, adică rațiunea, pentru a reuși să gestionăm emoțiile și sentimentele negative generate de întâmplări neplăcute. Este important să acționăm cu calm și înțelepciune, în respect pentru libertatea altora, cât și pentru valorile morale și normele elementare ale bunului simț. Într-un asemenea demers, este esențial ca în permanență să gândim pozitiv, să fim deschiși spre ceilalți, să-i tratăm cu răbdare, cu înțelegere, respect și prietenie, să analizăm împreună problemele divergente apărute în relația noastră, să le rezolvăm pe baza principiului dragostei slujitoare față de aproapele, evitând orice formă de compromis moral sau material. Timpul acordat întâlnirii noastre de astăzi a expirat, din păcate. Mulțumesc pentru atenție și vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vom discuta despre relația dintre libertate și frică.